Mamă, gata. În sfârșit. Suntem live. Mă auzi? Nu. Bine. Ce dăm? Un wingman, nu? Da. Hai, un wingman 2 de încălzire. Ești ridică? Da. Ok, a fost mult mai rapid decât credeam. Ba nu, că mai durează așa puțin. Uite, Deci, citește. mi se pare că e o universitate foarte mică, am dat la furt. Cred că din cauza că îmi bate mare soare în monitor, zici. Da, pe Mars. Pleacă de acolo. Ah, hai de batem sau nu? Mai Nu, știi că nu ieri? te găsesc, nu mi-arată, nu știu ce faci. Adică, Dă-i refresh sau intră pe YouTube și am uite-te. mai vreo 3 ori refresh. Uite-te pe YouTube. Adică nu ți-a... What? Ce? Deci, practic, aia normală e una mai... Deci, Nu. practic, poza de la live e una. Când dai pe el, îți apare o poză cu un cantă care ai pus-o la cap. Păi da, aia e poza. Dacă vezi. Da, păi așa, aia am pus eu. Ai Ești văzut, practic de numai pe poze de astea pe funny am telefon, pus. de obicei. Bine, nu chiar numai de astea, mai pus și unele de la basic, da. Drăs? Mm, Mă auzi? da. Aha. Aha! Hai că n-avem ping-ul, uite ce ping avem, Edi. Ce ping avem, Andres? Aha, 86 și 82. Ce ping au? 30, da, 39, mulțumesc și ție. Cel mai bun joc din anul 2014. Deci e lansat în 2012. Deci unde sunt playerii? În A, e baza unul mea. în apă. A, e șmecheră? Nu mai. Nu, că e unul în apă. A, le-am urât. Uite-l Deci, pe ăsta unde stă. Ma, vezi că stă sub piatra aia și e prost. la de fac deja care... Uite ce pinguri! El 17, 20, Da. 46 și 34. Am uitat să dau alea Aoleu, rapide. mă blocaj. Dacă te uiți pe băncile alea, când tot pe serverul sus, Păi da, dar nu pot să găsim. Nu e nimeni la barcă și nici la mine și și eu când sunt merg în outs. la barcă mă uit. Sunt afară, Mă uit sunt. acolo. Să fie sănătoși. Tu ai deschis ușa? Da. Era unul pe afară. Bă, de asta se dă un pic mai încet, că E acum de te aud casă. tare. Afară, afară, afară. Bun. Te dădui mai încet, că te auzeam tare. Și-a Pălică. revenit. Și-a revenit? Ei! Nu mai urla. Nice throwback. Ce înseamnă throwback? Nu știu, am uitat înapoi ceva apare. Înseamnă ceva gen Ce pinguri? comeback. De ce-o Uite veni? sus, prosule. A, mă, că nu e nimeni, frate, că-i auzi. Ți-am zis că nu e nimeni. Vezi, ți-am dat head. Ți-am dat head la ușa asta. E 12 viață sau ce zici, sau 14. Dacă l-aș vedea. Nu uite de astfel, oricum trebuie să vii. Păi eu sunt sus, în casă. Păi da, uite-te la spre scări de la scări drumurile. Ești pe Gata, pot să zici în față. scările cu mur sus, în casă. Da, mă, da, mă, înțeles. Oricum trebuie să dai un emoții. A, tu muri. Da. Eu acum am văzut. Gaton.
Nu te panica. Trebuie să atingi. Atingi acolo. Mai ce prost ești. Hai că s-ai tu și la tine, taci, că și eu le dădeam head și rămâneau în 10 viață și nu eu muram. M-am bătut cu amândoi deodată. Păi eu stau chem ca să plant, că ei te să vină bomba, mă duc crash ca tine pe ei. Nu eram băgat. Și plus că nici nu vin pe la mine, nici nu vin la mine. Uite, deci nici la tine nu prea vin, dar la mine nu vin niciodată. Mi se pare că am auzit. Nu, mai auzi pe mine. Aici o jos. Uite, iar nu-i nimeni. Am auzit iarbă. Mă duc în casă, sus, că n-am ce să fac. Vezi că am dat hit la, dar el are scout și eu n-am scout. Mai de prost am tras. Jos. Mi-am dat 32. Am tras prost. N-am fac out. Fac out. Streaming mai cu... Nu știu, la o fată să-mi băiețe. Și că deci, mamă, ce ofticat e ăla. Mai. Dar știi că am încă mâna înghețată și nu știu ce am. Nu e ca și cum aș fi în pantaloni scurs și mai eu, că am venit de la sală, dar... Bă, am auzit o ușă. Cred că aia de jos, de la barcă. E nasol că mi-am viață. N-are timp. Nu mai... Vedeți... N-am bani, ești Nu mai zic nimic. N-am bani de nimic. Mi-au pus pe masă. A început? Bine că-mi zici. Păi, ce te ce faci tu? Bă, frate, ăștia nu vin nici pe la apartament prin coasă. Mă. Le-ai omorât pe ăla de afară? Da. Mai era unul afară. Da, da, la mi se pare că e... Da, e unul afară. Păi, mulțumesc. Dacă te uitai pe geamul de Bă, de ce nu mai să mai trag, mă, în casă? Bă, hai că andele. Bă, deci am mâna înghețată, frate, nu știu. Bravo. Deci eu sunt în maieu și în pantaloni scurți și nu știu, sunt așa înfrigurat, mi-e rece și am mâna înghețată. Eu sunt în tricou și în pantaloni lungi și mi-e frig la picioare. Mie nu mi-e frig așa, dar am mâinile reci și nu pot să Nu mă mi-e mișc. frig. Am auzit mai sus, frig. Zici că stau în bunker. Shhh. Bă, deci nu mă duc să iei o rundă, mă, pe acolo. Și ia uzi-i. What? Unde sunt? Sunt jos la barcă. Bă, unde sunt, mă? Ambite am întrebat de vreo 6 Păi ori. da, unde sunt? Că i-aud. Era în fața casei. Deci eu i-auzeam pe aici, dar nu-i vedeam. Era unul în fața casei. Te-am întrebat de vreo 4 ori ambii, să știu dacă... Nu, păi nu știu. Am dat. Nu știu dacă am, dar i-auzeam pe aici, nu-i vedeam. Dar i-auzeam și nu știam de unde vin. Dar tu ce nu te mai duci la barcă? Am venit, am stat până la bancă pe... Mă, uite cum e. Te-ai deschis ușa? Da, da, da. Unde cum am la spate? Bă, mă uit pe la geamuri în afară și nu văd pe nimeni. Trebuia să mă arăt mai multe ori pe la spate. E după piatră aia. Ai, mă, că l-a tras din timp ce fuge. Mi-am dat 61.
3. Eu nu am pus-o acum, am enervat pe tine. Ăla jumate. E la bar. Vezi, da, e bine stai în casă să nu mă ca fraierul. Am stat jumătate de oră să mă uit, dar o amărâre de ușă. Și cum mi-a dat traș când m-am întors. Oricum, omul făcea schimbarea asta și făcea cu tot. Urcat. Nu mă pica pe scat. Da, eu când închid și deschid eu sunt. Și mi se pare că l-am și văzut. La WC-ul acolo, la piatra de la WC-ul e. Da, mea. Ce era să fie? N-ai că pe venit. Pe tine, că ai fost prost vreo 2 luni de la început să am enervat. Cine-i autistic sau rău? Jocul. Ăștia cred că-s copii de-aia miști, mă. De ce e pe acolo? Nu te înțeleg. Sau o filie de pășă. Ei, unde sau filie de pășă? Tot acolo, tot acolo. Nu intra încă. Mai că ce m-am speriat. Și eu. Deci dădeam în el, dar nu murea, frate, dar bine, nu i-am dat la cap. Nu știu, puteai să-i dai în cap. Era să sar. Puteai să dai acolo extrem de lejer în cap. Da, știu, dar îi trăgeam un număr. Bă, deci era să sar, tu și m-a apăsat în săritură să nu sar. E cât în afară. Mai am 3 viață. Nu e niciunul afară. M-am verificat de la 10 ani. Deci am plecat. A, e sus pe scări. Vezi că ai așa la shotgun. E fix cu mușchi în spate. Mă uitai pe replay pe YouTube și văzui. Intră sau... Da, nu intră. Nu trage, nu trage. De ce ai mai tras o jumătate de oră după ce a murit? Băi, ce fain e că mă uit pe... Am telefonul pornit lângă și mă uit pe replay și îl văd de 2 ori. Îl trag de... Văd de 2 ori când cum moare ăla. Hai, mă, eu iau pe sus. Da, mersi. Dar tu știi că în realitate un flash de ăsta te-a rubit definitiv aproape. Aoleu, ce prost am tras. Vezi că am dat 44. Un flash de ăsta în realitate te-a rubit de tot. Bă, dar ai lag. N-am lag. Te agață, nu știu. Ce se agață? Mie nu se agață. Mie merge pe... Uite ce agață. Ești prost, ai pierdut high ground-ul. De ce te duci pe ei? Că de sau bomba, oricum. Oh. Man. A pus de doar mea agată. Aici am murit. Ce headshot. High skill reward. Clickbait. Cherry. Nice click.
Bai. Rangul galată, 15. Ăla la ninja. La skin. Gata, mamă, ce skin mișto. Am și eu, dar bine, eu am aici mic. Dar e fain, mă, vinde ele. E din asta nouă, mă, din cutia asta nouă, din update-ul nou. The Ping of... Caracterul meu a fost indecis, deci a făcut un pas în față, că s-a dezvoltat în spate, pe mai făcut iar pasul ăla. A fost genial. Caracterul meu. Mai, că cum Mamă, arată. deci e urât, E urât, îți spun. da. Băi, gata, adică știi cum e Bamboo Garden-ul tău, nu? Da. Zici că l-a dat prin nisip, deci zici că l-a frecat de nisip și a îngrijit ăsta. Dar nu părea urât în ăla. Da, nu părea. Bă, ce șmeche sunt astea, patch-urile astea. De le pui pe haine, cum ar veni. Sunt faine, mă. Și sunt, nu, toate sunt șmeche, bine, nu chiar toate. Ăsta nu e fain, dar păcat că voi nu vedeți cursorul, dar îmi vedeți iar. Așa. Ăsta iar nu e fain. Ce-i ăsta? 009. Ce ăla? Ah, Ăsta e. eu am 010 censi. Ce tot 010? Eu am 010, frere. Și tot 010. Ba nu, 016, când du-te la instant. Ah, cârvulan. Cum mergi la un schimb pe armă, dar Ăla e am un de live match. Event detail. Ia. Ah, mă bagă pe Intel. Ia, cât a durat? Acum un minut, ci că fluxul a început acum mai puțin de un minut. Deci, pe scurt meci a intrat mai puțin de un minut. Da. Și cât am mai stat noi în searching. Ce nou. Aha, dă-mi, da. Haide, omoare, că va să-i campezi la bal. Mi-a dat oanta. A, avea o... Bine, nu chiar. Hai, bine, auzim pe sus fața la distanță, da. Da. Da, dar nu seama, mură. Păi, dar nu, normal, că să ai mai bani de arme, mai șmechi. Da, te-am dat head, se vedea doar capul i-am dat. Să mai dau telefon eu. Easy. Mi se pare că... Hai că... Ba, și mai sper s-a spawnat după. Deci încerc să las monitorul mai în jos. Adică mai în sus, într-un. Monitorul. Da. E display-ul, frere. Da, bine, scuză-mă pe mine. Trebuie să dau display mai sus. Ești prost? A, ești prost? Bine că îmi descris așa și tot mie îmi dă damage. Why low? Înțelegi? Dar am auzit pe flyer. Nu, dar lasă armă! Lasă-o pistol, de ce ești proști? N-am văzut tău mur, am uitat că n-ai armură de cap. Cred că de fiecare dată îmi câștigă modul de trage pe mine. Nu chiar. Bă, deci... am uitat că n-ai armură de cap. Hai mea, cât de mai vrea? Am dat o sumă. Trebuie să-mi dau jumătate. Mă blocai în taste, apăsam pe Nu E. știu care a fost logica ta acolo. Am vrut să ies pe ușă, dar am apăsam E în loc să apăs pe R. Păi da, da, să am intelectul pe ei. Ca să nu fiu ultimul pas, să stai în fața.
Trebuia să mă bag în boschete ăla, că poate în boschete ăla mai aveam o șansă, nu mă vedeau fraieri. Mai știu odată când a intrat ăla și stătea acolo și te vedea deloc? Ai stat acolo în boschete și el a intrat, nu mai știu, mi se pare că vrea să planteze. Niciun stres. Și după aia le-a murit. Mamă, mi-am pus cu câtărlău. Vezi că ălaltul e la geamuri. Pe care geam. Aici. Ai ieșit cu șiftul meu la top. Asta. E vreo altă viață când îți iei tap. Ce trist a sunat. De câți bani are prost? Care prost? Tu vorbești, mă, cu 1600 ai tăi după ce ți-ai luat Dar uite ce Deagle. armă am eu. Uite că... Aha, ăla de oraș în spate. Ăla de futat. Are Așa. AVP. Deci să-mi duci după aia, cred că nu-mi contrat. Avea AVP și aia la piatră. Unde era? AVP la piatră, s-ar putea să fie la paleți. La piatră ești, cum te uși pe casă. Aici nu vede picioarele, nu din ușa aia, cred. Cred că nu. Da, nu prea bine stau. Stau mai aici. Dar Dar te uși aici. nu, că mă vedea. AVP-ul dă cum, dă... Ia uzi-l. Ai auzit? E în față acasă. Uite. Am mai murit. E unde, e unde? Am murit prostul. Și-a pierdut prostul. Arma. Hai că am jucat-o tactic. Puteam să-mi ies sau să mă vadă fraierul la scări și să mă urmare, dar nu am dus pe scări. Bă, am lag! Deci eu scos arma, dar jocul nu mi-a scos-o. Mor, mai am 15 viață. Help. A, vezi că m-am din spate. Nici nu verificai, mă, să-i tragi pe să plantezi. De la geamuri, mă. Nu știu dacă era sus sau jos, dar știu că din spate. Băi, se uita la... Ai văzut să se uita? Se uita la... Ia. În sfârșit mi-a dat și tu pe sol din prima și n-am venit să zic. Hai că n-am 4000 sau mai mult aveam și mi-am luat sămâgul ăsta. Aoleo, Eddie. Bă, what? Mi-am luat... Eddie, vezi că aici mă campează. S-a dus la geamuri. În dreapta s-a dus. Hai că nu așteptam să vă acasă. Oricum, oamenii stau foarte mult chef. Asta e ce trebuie să știi. Să-mi iau pe 90. Nu. Nu se zice doar ca să trag pe scop, doar ca să zici tu. Pune scop! Nu sunt băiat, ia las. Nu mai arată. Bă, Eddie, era unul la barcă și unul... Dreapta, aici. Bă, vine cât am zis, că altfel erai prost. Nu, m-am uitat și l-am văzut, dar... Bă, dar tu pe unde vei? N-ai venit pe la barcă? M-am uitat la barca, să știi că am stat să mă uit vreo Păi și cum nu l-ai văzut? Că era acolo, la geam, la barcă. 10 secunde acolo, la barcă. Am trebuit să... Dar nu m-am dus la barcă, m-am dus cu sitonul ca să
Bă, dar nu mai dam o flash. Mai bine nu mai dai deloc. Ajută-mă că nu carc. Am 10 viață. Bă, pune. Deci tu ții scopul scos. Deci Taci, că mă panicai. tu pui Am pus scopul și scopul, după când... l-am scos, după l-am pus iară și după ai zis ajută-mă, că mi-am puțin Bă, viață. tu fusezi scopul când nu era și când îl văzui îl scosești. Păi da, că l-auzeam pe ăla prin spate cum îmi vine. Bă, what? De ce este... Ah. În casa eram pregătită, am arătat. Vreau să-mi iau Glock, eu nu... Da, exact, vreau să iau arme ca lumea, nu pistola, mă, o armură amărâtă. Lol, a picat bomba înăuntru în casă. Deci ăla era la geam și bomba a picat înăuntru. Poți să-ți dau head? Și s-a făcut, se joacă s-a pus crouch. Omul s-a pus crouch. Adică s-a pus crouch așa, în bol. Eu, Că eu nu am auzit. eu l-am omorât pe ăla și era afară, în afara casei, știi, și a sărit bomba pe geam în casă. A sărit bomba înăuntru. M-am luat pe la spate, am dat 20. Hai, băiatul, vină Acolo, cu... cât de frig a fost. Am vrut să... Oai, no. Hate-ul s-a făcut dat. Da. E bine că avea UMP-ul. Da. What? Bă, da, să nu mai las să încarci arma să-ți iau, cam au... Ai dat cu palma în el. Și l-am auzit în dreapta. Și după am auzit, practic, am încărcat cumva în stânga. Deci să nu mai las să încarci arma, la pas de 2 ori Q repede, că așa durează prea mult, că te-am văzut când încărcai famasul ăla. Mă plictiseam până încarcă la famasul. M-am luat pe la spate. Bă, dar pe unde vin noi meu pe la spate? O mă iau prin câmp. Se duc prin câmp și mă iau pe la spate. Wow. Mamă, uite, vezi ce înseamnă să nu încarci? Deci mai aveam 22 de gloanțe, de obicei aș fi încărcat, dar n-am încărcat. Intenționat n-am încărcat, că știam că... Vezi, e bine să nu încarci. E bine, dar cu încarcă mâine? Păi da, mă, că am... De-am și pus eu acolo lângă, ca să apăs pe ei fără să vreau. Uneori am uneori nu s-a pus pe W ca să merg, apăsam pe ei. Da, asta mi s-a întâmplat și eu. De, mai dai tu la spate, dacă șocul peste cap. Mama, era caracterul meu gras și n-avea loc să iasă pe... Marea, ca neon, Y-eta. What? E Neon Revolution sau Neon? Neon Revolution, Neon Revolution. E mai șmecher Neon Rider. Mi-e place mai mult de Revolution. Bine, te gândește, adică îmi place mai mult asta care arată așa, mai Mai colorat. rip, boss. Hai că de prost am tras. Mai, n-are cum, era puțin ca pe el și am dat doar un hit. Unde te-au omorât? Zici mie. Era la palet. Da, Trebuia să nu mă apar afară, trebuia să stau camp. da. Uite-te la uite-te la surile noastre și vedem cum e posibil. What the fuck? Mă duc prin câmp cu augul. Dar asta mai să fac și eu, că te-ai luat atunci. Uite, nu știu ce fac eu cu augul. Da, păi da, am încercat să mă urc pe aia, m-am blocat și nu s-o să fac 50. Era la piață. Ez... Ia ce-am luat? Iar am luat High Skill Reward. Ăla a fost ninja, la Big Spender, făcut și o rank 2, că-s bun. Dar n-am și mie cutie sau ceva. Te zice Blake-ul tău, că oricum nu deschizi. Am luat graffiti. Păi nu, dar-l vând, prostule, și vânduia 3 cutii și făcui 0-1.
făcui 0-10 practic, adică 0-1. Că 0-urile după virgulă nu se mai pun. Ia să Da. dăm noi open and equip. Gata. Dar nu vreau să-l țin, vreau să-l țin pe ăsta, equip, gata. Haide, ești pregătit de una bucată compă? Hai să lăsăm și Nuke, că suntem buni. Suntem, bă, dar ce am scos office-ul? A postat cineva popular. A treia zi la rând. Cine? Codrin. A treia zi la rând? Da. Ce e cu el? Nu știu. A nebunit, a dat până asta. Ăla de obicei postează într-o lună în alta sau de la 2 săptămâni la 2 Da, săptămâni. la câteva săptămâni postează de obicei. Deci hai să zic așa. Deci, Uite, vezi, dacă nu puneam eu office, rămâneam fără nu office. a postat în 2 zile, cred. Furăm din casa unei babe ce loc. Există karma. A, păi aia cu furăm din casa unei babe mi-am văzut-o și mi se pare, dar e nașpa, e un pixelat de tot Da, rahat. și m-am uitat câteva minute și după am zis, Ai zis, nope, nu mai la căcatul ăsta. nu pot, mă dor ochii. Hai că ne mai jucarăm office dacă e. Există karma 18 ore. Aleg un joc doar după spune trailer 23 de ore, 23 de minute. După ce? Doar după sunetele din trailer. Aoleu. Dar nu e nicio joc. După sunete. Da, deci mă ascultă trailerul, nu se uită la el, îl ascultă. Cred că alege jocul. Nu știu, a pus acum 23 de minute și videoclip pare 14 minute, deci nu. Și poza când te aduc e genial, adică este un de post. Uite, ești pregătit de un competitiv la 9 pe DAS 2. Știi ce am pus eu în titlu, nu? Na, că de oameni proști, și gata, intră pe PUBG. E, nu chiar. Și dacă mergi atât PUBG, nu mai intră pe niciun PUBG. În PUBG. Players Unknown Battleground. A, bine, e light, deci nu crezi că am dat noi 30 de euro pe un joc? Pe mine. Că e mai optimizat ăsta decât ăla de 30 de euro. Și e, Da, și Frate. mașina să nu calcă, dar merge foarte bine. n-ai nevoie de gunoaie prin case, de tablouri, de cacaturi, că așa nici mai vezi bine loot-ul. Toate tablourile arată la fel, mă sperie. A, de bine, că tu mergi și doar în first person și te înțeleg, că tu îl vezi pe tot ecranul, eu îl văd foarte mic. Nu neapărat, că nu, deci m-am obișnuit cu ele. Dar e chestia că îți vezi ai tablou așa, îți iese toată. Și am ieșit, adică e cât de realist în punctul. Da, Și, vezi, what the Mamă, ce s-a auzit un sunet foarte tare. Da, Suntem la cântăriș. Mamă, Edi, ce head ai luat? N-ai văzut pe ăla de pe jos? Aoleu! Băi, de el nu mai știu să mai trag cu AVP-ul. Bate. Bă, mi-am luat hit prin smoke. Hai, dă-i, Andrei, că de bate, da? Bă, tu mă țineai? Nu! Tu ce făceai? Te uitai la mine? Da. Vezi, prostule, că e la apartament. Ce apartamente? Ne-am luat 2 ore. Frate, de ce nu mai să mai trag cu AVP-ul, Edi? Oh! Mamă, de câte head-uri îți iei încăpățânat de 103. Cred că am luat cuiva din poarta aia. Ups. Ia-mi cai Glock-ul. Nu fi prost. Era ok? Ok, deci să știi în minte să-ți dau... Hai. Aoleu. Hello. Oh. Bă, eu-s verde. Ah, nu te duci tu, băi. Ce țapă ți-ai luat? Băi, sunt obișnuit să fie albastru. Short, short.
Bă, dar ți-am dat mut și nu mai știu ce culoare ești tu. Stai că te-a dat la minim. Ai vreun kill? Bă, ești prost, ai 414 kill-uri. Da, pe MSP. Pe Oceanic. Ce ai? Oare există pe 2000 Asimov? Cum ar, uite-mi caracterul, uite-mi și arma. Oare există pe 2000 pe Asimov? Asimov pe 2000. Nu, pe dom. Nu, dar e șmecher Asimov, îmi place. Cel mai mult îmi place pe 90. E pe 250, așa să mă... Da? Da. What the fuck? Vreau să-l văd. Păs. Unde e? Nu știu, bă. XP. Făcut și un kill, forță. Cum ar fi băieții să-i batem? Stai, până la cât se joacă? La 16. 16-2. 16, așa. Short neighbors. Ce la Ibis sau ceva? Hai că nu merg să-i și eu și cu ăsta pe short. Nu știu, E long? da. Da, e lung, e lung, e lung. Nu, asta este. Ei, Hold on. What the fuck? nu vede sus. Le dau mut, bă, că mă disturbă. Ți-am zis că mă disturbă. Bă, tu ai ieșit noroc. Taci, mă, bulangiule. Asta e skill, bă. Da, că te apropii eu în tine așa și nu tragi. Se uită așa la I-am dat numai în cap, și pe dacă nu mă vedea că aveam high ground. Sunt prea bun, frate, am dat lui head de la mama naibii și eu aveam un sămâg. N-ai ce. tine. Vezi că spășoară că a dat un foc aici. Cred, nu sunt sigur, dar a dat un foc. Da, da. Trebuie să mă uit și bine. M-am omorât. Cât i-am dat? 45. Zi de unde ai AVP? Am cumpărat, dar Din a treia rundă? a patra. Da, corect. Nu am nici fel pe știi că nu așa de TB-ul cu AVP-ul. Peu. Hai că n-aveam 12.000 de bani. Am 3000. Și eu la SMG, AK, sunt prost. Acasă, cât să merge, da. A tras un cu Deagle să o, ce știu că nu dau rașbe. Ei nu se dea rașbe. Unde? Nu am vedit. E B? Amighi? Nu c'era uno. Ce trage mă ăla? Mai e unul, mai e unul.
Păi bomba e... Short, mă, short. 1. Ultimul. Te-ai retras, mă. Uite, vezi GG-urile ăsta și cu ăsta sunt ale mele. Și mai am unul. Bravo. Ce stai? Unde e pe pământ, acolo pe rampă, da. De ce să ai? Pentru ca să mă uit în jos, în City. Am de adevărul că nu vedeai până Nu, jos. nu văd, uite, vezi, nu se vede. Bă, vezi. Ești prost, vezi tu unde bate soarele? Uite, acum îl văd. Dă-i vezi capul dacă vine acolo. Vezi că era AVP pe mine. Nu vreau AVP. Că ai văzut cum trag. Da, sperăm că iau AVP să mă duc B, la cine vine B. Mamă, l-am luat de la... dintr-o țară în alta l-am omorât pe ăla. Uite, Da, și ăla bă. tot al meu. Da, și l-am văzut pe ăla. Mamă, hai că da. Go B. Gobi. Auzi, că se duc pe nu mai duc. Aoleu, hai că sări. Mai trece. Vezi că ia. Îi aud pe lung. Ia direct, era ieșit mi-a dat tap. One lower, two upper mid, maybe. Bă, la ce caut mă, B? Mai cărată să-mi trage. Bă, sunt 13. Vreau să-i da... Deci nici n-am atins pe ăla. E bombandă. Mamă, deci eu te uitai pe mine sau pe ăsta? E ăsta, da. Ai, bine, eu tăgeam asta cu head-ul, dar nu tăgeam deasupra lui. Nu, că și pe ăsta, pe cum vine să-mi dau capul de... Că l-a văzut pe unul, a se uitat doar la el, nu știu. Flash. Au jucat-o bine. Da. Au dat flash frumos, au intrat, au luat bomba și au plecat. Și au decât o rundă, e bine. Te ăla dă și mie. Da, făcea așa. Dă și mie o armă. Poftim, dar vezi că nu mai am artă, adică nu mai am bani. Păi da, nici eu nu prea am, că dacă nu știu ce le am. Nu mai am bani decât 6500. Ba, dar uneori nu merge Q, apăs pe Q să iau au în mână și nu mi-l ia. Dacă îi dau flash-ul sau dau mai mic. Vândi? Maybe. Short. Bomba short. City, a, tu e City. E unul lung. Da, bă, nu, îi dau report. Piși pe el. De ori l-am întâlnit cu ele doar la ta. Ce s-a enervat de... Ia uite scurpul. Bă, serios. De fiecare dată când mă întâlnesc, ăla e singurul care îmi dă pic. Bă, uite, jucăm bine toți, adică... Suntem apropiați. Față de aia... Dar durăm și noi de o echipă bună. Na, dă-i, spune, dă-i. Deci m-am dus pe el, vezi, nu? M-am dus pe el.
E bomba City, T, cu AVP-ul. Nu e nimeni B. Ba, eu. E bomba T-spawn cu AVP-ul. Mid and under. Under. N-ai, mă, că am vedeam doar capul și Bă, dar nu Ce? se cheamă lor tunnels sau under? ba se cheamă lor, da. Bă, Ah. doar capul și dau cap. Deci, Ce dacă bine. ăla trăgea mai bine, puțin muream. Andres, explică-mi. Ce? Îi văd doar capul, nu-i dau cap. Nu mai știi că așa jucam eu cu tine cu scout-ul aseară și exact la fel. Deci, stătea așa la geam, îți vedeam de la, cum vezi tu, bordul asta de aici în sus. Doar capul ți vedeam. Și nu ți-am dat cap, ți-am dat hit basic. Bă, eu stau mai retras când vreau să pierd arma. Nu e când aș avea bani, da. Frate, eu știu să-mi stachez armele. Da, da. Ce se întâmplă asta? Aha. Frate, Eu am 3 tapuri dacă eram în locul tău. S-au dat tung. stai că moare. Că Ah. Hai că n-am 3 femei de van. Cine vrea, cine mai dorește, cine mai poftește. Vrei ce vrei, zi-mi ce vrei. Nu, da. Iar am 6500 de bani și mi-am luat 2 arme. Am zis nu-mi da nimic, tu mi-ai dat mie și eu îmi cumpăr. Păi dacă am văzut că nu scumpe nimic și am văzut, am văzut că nu e nimic. Și mă gândeam ce să iau, că vreau să stau undeva aproape de un el. Bă, dar mă încurcă ăștia care zic long. Oh shit, sunt toți long. Am trăit la greu. Mai, deci l-am păcat de mine. Uai, N-am lol. luat flash. N-am luat flash. Ai, stai să-i ca asta să-i prost traducă cu ăla. Înainte dădeam... Îi vine prin dreapta, stânga. A, ăla e pit. Wow. Ăla, ce șmecher. Încerc să nu mă enervez în acest moment. Ce făcuși? De cum moriși? Mi-a dat prostul meu flash și m-am făcut cu ăla, al lor. Prostul ăsta mi-a dat S-a flash. dat flash. Da, fix în față. LOL, are baioneta, aveți ce oribil arată? LOL, what? N-avea viața full? Nu, cred. Omul vrea să-ți planteze bomba. Nu, Please drop. Please drop. Andres. Andres. Thank you. Andres. Bă, măcar mi-a pronunțat bine, nu zici ca Andreas, cum zic alții. Știu, mai te ziceam Andreas. Sau Andrei. Frate, când eram mai mic și știi că-s prieteni de aia ciudați care vrei să fim prieteni. Am pic. Ghișe te-a dat. Șt, nu mă concentrez. 95 în 4. Eu un hit unul. E mort. E îmi dau cu ce putul de pus. I-am dat, ai văzut că a sărit? Nu știu. Așa, lor cum a murit ăsta. Știi că-s copii de aia mici, când eram noi mai mici și vrei să fim prieteni, știi? În parc te întâlnești cu ei pentru prima dată și pentru ultima dată. Și zic, vrei să fim prieteni? Și eu îi zic cum mă cheamă și el zice cum mă cheamă și eu îi zic Andres și el zice bine Andrei. Știi, îmi venea să-l strâng de gât. Nu știu, dar mai devreme le strigam eu Andreea, știi? Da, Să știi cum te cheamă, nu ești capul de storie, că și mă zic tot Andreea. mama cea mai bună incendiară. One T-base. One device, One under, one T-base. Under, și mai și pe under lui.
Bomba e under, da. Lasă, dacă vrea să vină back, vină back. What? Mai era unul? Lol. Short. Vezi că e Go unul. A. One double doors at car. Vezi că e unul double doors și unul e na. Purple. What are you doing? Auzi purple, what are you doing? Ce urăsc. Save, Sucra. Save, Edi, save. În caz că nu știu ce înseamnă save, înseamnă să salvezi. Știu ce înseamnă save, dar... O să te hit. 3, 2, hai trecut. Acum, bomb cu shotgun în cap. Eu am dat bani pentru... Ia, am dat- poc! Ia, uite-te în spate la tunel, Edi. Îmi place cum se uita cu scopul. Ia acum. Bum. Stai, de ce n-ai tras? M-ai sperat. Na, și ce am zis să șapcă. Iar îmi iau arma asta. Asta e cea mai bună armă, frate. Și că pentru AK, și pentru arme de la mari, și pentru SMG-uri, și pentru AVP. Pentru ce e bună arma asta? Și e și ieftină, 1500 de vii de bănuți, e o mică. Flash, oh shit. Eu. I-am dat head. Edi, One short. de ce nu ne ajuți? Vezi că e după aia. Ah, cred că a murit. Ba, nu n-a murit. L-ai murit cu bomba. Da, și pe unul cu... Bă, Edi, LOL. Last short maybe. Uite și tu, rămăsă și ultimul. Vezi că ai belit ca rasul, Edi, că mai jos e foc, nu știu cum să zic. Nu mai stai aici, că știe poziția, mută-te. Așa, așa. What the fuck? I-a dat la, mă. Ai Good făcut job. ace-ul? Nu. Nu. M-am chinuit să avală de jos. Vă zic că ești prost. Am făcut față. On this. Drop AVP or drop M4, please. Hey. Am vrut. Am vrut să vii. Oh, mi-am luat armă din greșeală. Dar The next round. Okay, no problem. Hai, te prinde pe. Pa, a murit din prima, fa. Nu mai fac să-i dau lui AVP. Vezi că e short unul. I-am dat 44. Așa știm bomba de E A, prostule. bomba. Aba nu e B. Mamă, bă, cât bulan. A tras la ca un cartof. Da, uite unde s-a dat. Da, A tras la ca ultimul cartof, frate. da. Cum să lăsă? Mai avea 9. Hai, bă. Cum să tragi, mă, așa? Te gândești că am avut timp. Ala a tras, da. A tras Să cu mă- 2 secunde înainte și tu te-ai ieșit tot și le-ai și omorât. Da, am și întors și am făcut și mare și On spre. this. Îi dai tu? Da. Care e? Cui dau? Oh, ce skin șmecher. Ăsta a Da, văzut mai- că joc mult cu S și de-aia îmi dăduie skin. Băi, nu, de obicei... Dar muri ultimele runde. Adică... Bă, hai că nu venirăm toți pe long, dacă știi ce zic. Depinde pe dacă și Mamă, un Shaneghev. nu veniți, că... Știi, man, de-mi cum mâini. De top mid.
For I scared one tunnel. Vezi că ridică în tunele. Ave pe mid. Vezi că lower tunnel. Bomba e... S-a urcat deja, Eddie. Du-te-a, du-te-a. Nu cred. Ba, s-a urcat. Ești prost. The bomb has been planted. Nu trage... Hai că mă piși. Nice try. Trebuia să-ți cobor jos, să nu mai stai sus acolo. I-am dat 85 în 4. Trebuia să sar jos. Spune mie cum dai 85 în 4. Eu nu mai am bani, frate, de la 10.000 de bani cât aveam, mai am... Eu mi-am dat vouă drop la toți. Ei, atunci se simte și un om sărac. Da, dar vezi că eu îmi iau 3 runde SMG-ul ăsta și fac iar înapoi 8.000. Wow. Doamne. E B? Sau le decoy? Gol. What? Păi doar report. Deci eu nu știu unde m-am urcat, dar sigur avea hack. Aoleu, cum dai mă tu mai de nubi ăștia? Ah, bine, alo. Dar cum dai frate mai de nubi ăștia? Care pun ținta și nu trag. Ia, mă uit pe ăilalți ai tăi, să văd unde sunt. Nu mai nimeni în tunele. Poți să poftești. Ălaltul e mid și se uită în short, lower tunnel. De ce voceți toți în tunel? A, e bomba aici. Haide, încă 2 kill-uri și faci ace. Da, până acum mai dorm în viață. Ce sare asta ca o capră. Unul ești că e AFK. T-base. De aici vine, de aici. Păcat că n-ai luat ace, Eli. Nașpa. Păcat. Dar mai bine runda decât ace-ul, dacă știi. Îi batem pe ăștia, facem căcuța pe ei. Uite-te la 22 de kill-uri. Adică da. Ăla mi-a dat mie head, nu știu pe unde, nu știu de unde m-a văzut. Și le-am dat 2-3 head-uri așa, 3 din prima. De-abia 55 de centimetri după perete. Da, da, eu nu-l vedeam. Deci știi de unde m-a luat? De la cutie din short, știi că pe mid e cutia aia de te uiți pe short. Și nici nu-l vedeam, frate. Orange? Orange ești prost, mă cac pe el. Mamă, ce head și-a luat ăla. Mi-am luat head la al meu. Scuze, eu ți-am dat. Vreau SP, mulțumesc. Da, păcat că mai am 3 glanțe. Mai că... Ori... Da, degeaba, bă, orange e la mama naibii. What the fuck, Orange? Da, păcat că al meu se bagă după 5 ani. Edi, dacă mi-ai dat al meu, când știi că sunt eu, Tu atunci... nu știi dacă ești tu. Deci, zice că al meu mi-a dat head. Dacă se bagă și al meu, dar eu eram în ambele... Olo. Eu nu știam care al meu era în ambele cu alții. Ăla a abandonat. Hai, de la el. E ok. Ok. Orange, al meu. Care mă orange ăla e pe mut? Cred că ne-are la mut, mă. Poate ți tu head ca ăla. Da, fix după... Eu am plecat, băieți. Da, da, bine, mulțumesc. Și uite-l pe Orange. Uite-l pe Orange. Uai, low. Vai de mama ei. Vai de cine l-a făcut. Mai e bot. Nu, am dat de misul ea? Short. Da, 50. Mid. Era cam imposibil să nimerești. One short. And one long lighting. Dacă limerea cu Deagle, uite cum dă ăsta.
Oh, dacă pierdem runda. City. No, nu pot să cred. Ai din viața mea. Sunt pregătit să mă rog. Cred că a intrat an după live, că... Am zis dacă ai intrat pe live, comentează-mi, te rog, ce părere ai despre cum a tras ăsta. Dar nu știu când a intrat, că acum a văzut că sunt 3. Nu știu, dacă e pe live să-mi spune ce părere are. Sper că vezi că ești tu și... Ia-ți-o, ei. Yes. What? Adică S. Hai mă, intrați, mă îmbulzir ăsta. Eu am bomba. One right. Zeker. Short? Short, ești prost, ăla e... A, E short. e unul aici jos. Fucking. Ah, Nice, me. Am început să dau de bun. Na, mă piși. Am dat jumate. Ce skin șmecher are ăsta pe Abyss, așa colorat, al meu mai e alt cu negru. Mai... Al meu e mai Good job, nice negricios. vlog. Thank you. Ce? Al meu e mai negricios. Ba, al meu e... Field Eu nu testing știu, sau minimal wear. Al meu cred că e factory new, dar e albastru închis, frate. A, la mine nu e factory new și se vede mai negru cu albastru, la ăla avea mai mult albastru decât... Și era mai șmecher. Cred că cu cât e mai beta skill și așa, adică cu cât e mai așa, cu cât e mai deschis ăla. Nu, cred că cu cât e așa, cu cât e mai negru. Ai, am dat hit, mai. Am zis tu ce făceai? Vrei să intrăm amândoi, că n-avem loc pe ușa aia amândoi. Mi-am dat un head. Hai be, go Vezi că B, ne go B. dă- Hai că mai mergem be. Uite, vezi și albastru e? Am dat 70 într-unul și nici până acum nu l-ați omorât. Oh, dacă avea ținta pe Long. cap. Ai văzut? Avea ținta pe capul lui ăla cu SG-ul și n-a apucat să tragă. Go fast. Tot Da. de aici pe aici. Mai are 11 viață asta. Sawaku. What? Ah, ia, prost, nu. What the fuck? Și era 1v1. Bă, așa a făcut 4 kill-uri și pe asta putea să facă ace. Okay. O să moară prostul să-și piardă și augul și... 30 seconds. Go B. Go B. Cât bulan! Yes. Ăla nu juca cu căști, cred. Crești în ceruri, mai. Bă, cum a... Mai aveam emoții. Îmi făceam mătării dacă nu. Mă duceam la biserică, mă spovedeam. Băi, Di! Enervam rău. Se aude un cântecel aici la la teroriști. Cântecul ăsta se aude și la Inferno. În bază la Tero. Și exact la fel la cu tânân... Tânân... Așa se aude. Și ăla e și la la Tero la bază. Vezi că să-ți iei iar head. Este am dat jumătate. Hai că... Short. 1 HP. Mamă, ce ești, bă! Hmm? Aha. Mare autonom. Du-te, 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 du-te. Meargă-te că unul e short și unul e city. Bă, bine că apar amândoi, mă, și nu mai știu în care să trag. Aveai armură? Da. Nu cred că aveai. Va aveam, stai că mă uit pe replay. A, stai. Ți-a sărit foarte mult ținta așa. Va, nu mi-a sărit, ești prost?
Fii atent că mai am bani. A, vorbeam eu, tu Yes, mai... tragi B. Ai 0 bani, Edi. Tragi B. Bă, am făcut toți eco, ești prost, nu avem niciunul bani. Ai pus-o pe aia? Am învârtit în aer. Bă, ai zis rush B. Okay, Barrage B. Plantează că nu mai e nimeni, cât mai apuci. Că după aia vin toți. Ăia. Ei, de-ai plantat-o prost, să plantezi fața spre... Nu știu cum mai trebuie, dar mă rog. Hai, că cât de damage ne-a dat aia. E de la, mă. Da, păi nu. Some kind of hope. Nu, dă report. Report! Dă la pe ăla. Report him for griefing. Cum îl cheamă? La pere ăla? Da, dola putere. Eu, stai că-i da 2 kick report pentru altceva. Pentru Nu, well. nu contează, nu contează. Îmi dă pentru well și ai... Ia uite, Edi, vezi spinbot, ia uite mă. Nu, mă, prost, poate că Aha, cale întoarsă. De ce te duci acolo, Edi, nu singur? mă duc, că aștept. N-am uitat de tot sau... O, nu. De ce era? Ah, bă, ce prost fusei. One shot. Vezi că eu nu. One, al... Oleg ăsta își joacă bine, mă. Bă, te vezi cât de bine jucam la început. Uite-te câte runde am luat. Și după aia... Știi care e chestia? E mult mai ușor la cantul la apa, e foarte city-sided. Da, dar uite cât bine am jucat la counter. Și acum la am decât 2 runde. Maybe that's me again? Yeah, be Okay. Dar rush bine, Edi, nu mai... It was only one B, that's wrong. Mi-a dormit B, foarte mult, deci... Nu știu, parcă m-aș început până under, lower tunnels. Haide-ți primul care am intrat. Săracul. Haide. N-am bomba. Nu plant... Ah, hai că a plantat-o bine. Mi-am luat head prin smoke. Țin tunelele eu. Da, mi-am luat flash, dar mi-am... Mi-am luat head prin smoke. Lower tunnels. Sau... M-a omorât! Cum? Stai cu shift aici pe pete. Da, așa m-a omorât și pe mine. Low. Stai că stai cu taser. E acolo, e acolo. Da, e doar de respect. Ah! No, no, no. Nu dai seama că rundă. Da, ai văzut cum trasă sau nu? Hai, mă, că m-am Hai, zis. oh shit, Eddie, poftim. Deci mie să mă cu primul. De ce? Că nu joc cu arma aia, ești nesimțit? I-am dat prost cu Ah, SMG-ul. mi s-a păcănat tot timpul. Păi dropează asta, let's Oh, nu e AFK, am înțeles. Ăla bun, rău, e AFK. Ah. Bă, trebuia să nu mergem, mă. Cum? Eddie. Da, de sus, sau de sus. L-am văzut cu augul. Eu, Na, nu mai spune. băieți, vino dai plant. Ah, am bomba. lower. Half HP. Run, man, don't. Half HP. Bă, ce face kill-ul cu MP-ul? Long, last long.
avea famas. Haide că am rupt ăștia. La buci. Hai B. Go B. Let's go big again. Okay. Oh. Dem dat taser. Bă, dar uite, toți avem multe kill-uri. Chiar și botul de la ea are multe kill-uri. Da, știi. Adică ăla cu 5 kg sau câte vrea. Only one go B. Sorry. Plantez de tunel. Sorry. Am plantat de tunel. Window. 30 HP. Еще один вид. Pistol. Pistol, mă! No, mor. Maică. Mă, Easy. Bă, deci dacă ăla cu One AWP-ul... FK. Haide, kick him. nu sunt. Nu știu. Сука, блядь. Dă-i, da. Nu știu. Ce faci? Nu mi arată boltul. Apasă F1. Nu am dat. Uite. A, nu Da, știu. pe bunul. Dar numai tu n-ai dat, ești fraier, ca să-i dăm kick, să nu primească punctele. Dar nu merge. Îmi zice că e în progress, dar nu poate să... Păi da, și ca în back. Intrați. Mamă. Plant a bomb. Plant a bomb. Edi, trage în el! Very low. Nice. Nu One vedeam more că mid. o porcăria aia. MVP, don't pick. Ca să te urci. Don't pick. Cam the bomb! Cam. Suka, don't pick. Bas! Oh, Suka, don't pick. Ăla, fratele, numai pentru kill-uri. Go Uite-te! card and camp bomb, ok? Edi, hai Don't să nu pick. mai mergem rush. Maica. Deci dacă ne facem egal, mă supăr. Din cauza la prostul ăla, că portocaliu. Hai, mă duc pe mama lor cu pe noi. Delay maybe. Edi, Ok, știi boy. strategia Drop noastră. Dăm pistol, dă-mi orice pistol. Hey. Dă-mi intră să mine. Ce pistol, zi-mi. Dă-mi orice pistol. Ia că cu ăsta și să joci. Dă-l pa. Deci, tactica mea în ultima rundă. Pe 90 pui pe mama lor. Am luat flash. Maica, Scuze, cine a dat eu. bine? Te-ai pus cu cât târlâu. Da, m-am dus eu cu târgul să mă gândeam să mă creier. Ce-a fost cu flash-ul ăla? Cine l-a dat? Albastru. Back, double door. Mama, e din nebat ăștia. Adică nebat, facem el. Ne luară deja Nice. 3 runde la rând ne luară. Și noi ne mai trebuie o rundă de nu știu când. Trebuie să mă gândesc ce să facem, că nu știu ce să Îmi facem. iau auto nubu. Go B. I will tell you how many are B. Drop AVP. One. Just one. Bă, nu știu. Oh yes, I'll leave you inside. Go purple. M-a omorât. Nu înțeleg cum. De pe șoar m-a omorât, cred. I think you Vezi că e decât still unul B. Adică, da, unul e. Window. Nu. Nice. One channel. Haide, ești 1v3. One more. Trage în linie, nu mai încred. Ah, mai aveai 7 ganți. Pistol! We're gonna with MVP.
fucking shit! Where guy with AVP? Dau mult. What the fuck? Cât de tare iubești ăla, mai, le dau mult. Bă, Rush A long, okay? Da, tot, mai. Yes. ce a zis să rușăm, mă? Long. Maybe short? Yeah, I'll go short. Hai short. Three A short. One long. Auto side. Mi-am luat flash. Putii. Da, da, dai. E mort. E mort. Coin plant. Prima mea. Prima era mort. Na, tot. Dar ce ai zis, mă, că n-am înțeles ce ai zis atunci? Am vrut să zic că am murit, că l-am omorât. Am fost asistent. După am zis fac. Faci... Nu înțeleg ce am zis, da, mă. Am luat asistent, frate. 11 asisturi, aveam 34 de kill-uri. Aș dat și eu 39. 39. Bă, da, a durat meciul ăsta o grămadă, mâncați așa. Hai că... Ne-am luat ea la runde. Tu știi de când puteam să terminăm? De când era scorul Ești pe 10, cred. fără 1, 2, 15 3, nouă, 15 4. nouă, cred. N-apucai să văd. Lua o cutie nouă, ia să vând și pe asta, ia, vreau să văd ce conține. A, căcaturi și un... A, conținea Terisul ăla de-l vreau. Seld. Sel, direct? Așa, ce nu știu de... Păi ai făcut 10, un cent, practic, sau nu, 10 cenți. Și vândui naiba 3 sau 4 cutii. 4 vândui. Oare, de fapt, uzi 10, 50, 4 cutii. O cutiile sunt ieftine. Da, dar le cumpără lumea și nu înțeleg care e bulan să pice fix cu, să cumpere fix cutia aia de o a pus-o eu. Nu, cred că se pune primul. A. Am vândut ceva la vânzare, care premiul putea să pare că exact nu e sunt pic cutiile. CSGO case-ul ăla e scump, e vreo 0,14. Nu mai citesc eu. Ba da, ăla e cel ăla de cât. Faci case-ul. Cu cât? Nu știu, era 003 și acum e 007. Păi da, dar 007 mi se pare că ți arată acolo prețul de pornire cel mai scump, dar practic el se-l vinde și Nu, cu Mai 003. ieftin, mai ieftin. Se arată pe cel mai ieftin. Cum, că văzut eu mă uitam ca și o vândui clutch și mi-arăta că sunt cele mai multe 003. De cât timp am pornit live-ul? De 31 de minute, cică. Clutch, începând de la 007. De 78 de minute, am o oră și 8:20 aproape. Am încercat să elimin un item pe care deja... Să-l pun mai ieftin că, da. Strategie, cu 0-0 mai ieftin. Practic se vând. Am auzit, zici că eu am tras cu... Ce cap, creierul meu a tras cu oare. A, deja mi-am vândut cutia aia. Mai că de pe lângă trage, n-ai Te-am mișcat de toate. Vreau să-i fur muzica lui ăsta, i-am furat muzica. Am 24 cenți. A, căcat. Poate văzut că pe AK nu există Boral Fore sau cum era mă scrie? Mai fraiere, că mă.
Cum se mai chema skin-ul ăla altul? Boreal Forest și... Forest Leaves, bine, Forest Leaves e pus pe... Da, ok. Hello. Nu știu ce mi s-a părut că a zis hello, cu hello. Uite ce poză are. Ce pozare. Cu mexican. Da. Furește melodia lui ăla. A, de fapt, stai că tu... Mi-a dat lamă. Dang. Mi-a dat lamă, mai am 70 viață. Deci a zis de vreo 4 ori. Deci nu ai 70, ai bine, mai bine decât 30. Păi da, mi-a dat cu click stânga. Da. Aoleu, cum stau ca... Dulăi. Long two. Mai Uai. Unul e AFK. Hai că mi-a dat. TV. Da. Fuck. Eu îi dau kick să ia. Last very low HP. Nu, da, mai respiram din greu. Dar nu mai respiri, prostule. Bă, respiri. Ba nu. Bă, te aud. Ты косыч. Practic vezi că face asta runda. Da. Ăsta mai are 6 viață. Nu mai luam skin, dar pe ce să-mi iau skin? De câți bani ai? 24. Let's go fast, go fast. 0,24? Nu, 24 de euro. Nu știu, Ah, 24. nu. Nice. Eu zis să-ți iei pe... AVP. Îți iei un Pit Viper. Ești prost. Nice. De unde s-am 24 de euro? Păi știu că n-ai 24, dar Pit Viper e ieftin, e 17, 20 pe acolo. Nu știu cât e, dar e ieftin Pit Viper. I'm with the VP on window. Vreau să fac de pe da. Sau pe auto nu să-ți iei. Hai că da. Că trag și mult cu autonomul. Scuze-mă pe mine că nu ești noob. Bă, tu de pe citești? Nu! Să stai așa un încărcător întreg. Uai, pai, am dat 92. Mamă, bă, mă prostii. One main. Mamă, cum... Nice. Băi, dă-i 92. Bă, Da. toți am luat shotgun. Ce? Toți de la ei și-au luat shotgun? Da? Cred că da, cred că cel puțin 3 de la ei și-au luat shotgun. Frate, am 0 kill-uri. 2 aveau shotgun și 1 avea pistol, cel puțin. Asta știu sigur. Ce-a fost aia? Nu știu, adică a fost ceva furios. Fian, îl vezi? Uite-te puțin. Am intrat frumos pe geam, am să nu știu. Da, mă aștepta cu Mă aștepta cu ori. pe mine mă aștepta cu scout-ul. Deci nu e de mult să nu mă aștepta. Mă duc Da. pe ăla mult. Ba nu, te-am mărit unul cu SG-ul. Ce geam jegos. Pe ce vrei să fie și curat, adică te bați. Nu... Hai că n-ai autostrave pe ori.
Ține tu. Vreau să mă uit pe ei la alții doi, că îi apar mai interesanți. Nu știu, să-mi tăia pe cabete. Și o să moară toți trei fără să facă măcar unul vreun kill. Mai e unul, ia să vedem, asta face sau sal? Îi dau What the report. fuck? Bă, Da, ăsta nu e român. De care e? Îl Care? cheamă Sultanul. Pâs. Baia Mare Maramureș. Nu știu, zi ceva de frumos în chat. E din Baia Mare, îi dau report. Dacă chiar mă așteaptă la cu scout acolo. Mamă, mă speriai, am să-mi de emoții. Smoke or flash, please, please, please. What the fuck? Câte hit-uri le-am dat la aia. Nu s-a lăsat. Low HP, low HP. Da, mă așteptam. Nu știu cum să zic de e. Da, uite după TV-ul ăla, l-ai văzut? Nu l-am văzut, ia un televizor acolo. L-ai văzut, Boiler te-am după one. ăla. Low HP. Boiler. Right. Fucking fuck. Fuck. Da, ăla a zis right că chiar era right sau a încurcat right-ul cu left-ul? Nu știu. Și eu cred. Cel puțin nu cred că mă uitam acolo sus, că și mă gândeam, bă, cred că l-ai încurcat și găsit și cred că mă uitam în sus stânga. Și vreau picul și mă uitam ăsta în stânga. A blocat. Cum? Vezi, 100%. Unde sunt? Ah. Aoleu, ăsta merge cu shift mai din coace decât merg eu. Ce trage cu autonomul? A dat transport, cea mai șpert, ăla nu mi-a dat niciun info. A, băi, am dat două capuri. Mi-a jucat 74. tecul ăsta. Ce tec? Care? Se numește Ice Cat. De ce ți-ai atâta screen pe tec? Că mai ai două. Sau ai Ba, nu am avut? unul. Da, dar ți-am mai luat și pe ăla care l-aveam noi amândoi. Care? De la Miu. Nu-l mai am. Păi da, l-ai luat pe ăla, acum ați mai luat și altul și acum le iar altul. What? Report. Hai că da. La screen rost. Dar mă ignorați oameni deja. Și pe mine. Adică... Da, bine, e așa o tastatura. Nu pot să Da, schimbe. totuși. Ar putea să scrie pe Google Translate în engleză și să copieze și să dea paste aici. Nu se atât. Mă, Pispel, dita mai bag cu tine. Mamă, încar și o armă, dar omul nu mi-o încar. Știi ce făceam? Ah. Mergeam și mi s-a schimbat arma. Eu n-am pus pe nimic. A, omul chiar... A, e un dicui. Da, se uită cel mai mic colț. Mă așteaptă ăsta acolo pe aici. Eu am dat 81, frate. Pianu? Yeah, Bă. you noob, yeah. Nu piană. Mi-am luat un MP din greșeală, le dau mut ăsta că mă enervează. Edi, vrei? Dă-și mie fii milos, un spim se merge. Ia uite, ne-ai simțit tu, să-și? Ai văzut? Da, nu, cred că... Să dau mai mult cu MP-ul că mi l-ai dat tu decât le-ai avut mod în masă. Da, am văzut că și de jucări. Față de... Vede, e țintă.
Vezi că aici stă ăla cu hack. Ia uite-l, vezi că stă după un fotoliu. Le-am dat heavy, cred. Nu bine să dau mult. Eu le-am dat mult deja. Ghișe. Mm. S-a băgat full rusă. Da? Da. Ia să dau ăsta. Să văd cum arată. Arată oribil, nu Ce e ăla? Deci nu mai schimb, adică arată ok. Dar arată ok dacă te uiți așa în poză, dar dacă le-ai pe full screen, nu știu, mi se pare că Păi, atât dă inspect. În E, joc. Da. Mi se pare că atât. Dar nu știu ce fac cu asta. Bă, cam ne bate ăștia. Ce Cu, bine, că au hackerul ăla, sultanul ăla. Zic și eu. Da, ha? Vezi că stă cu AWP-ul aici. Ia. Nu mai stă. Vezi că te pămit că s-au dat smoke. E unul acolo. Deci te uiți acolo. E unul acolo. Păi și crezi că o să se retragă? Eu zic că nu o să se retragă. Na, nu știu ce s-a întâmplat. Uite-mi de arme. Terminul de linkuri. Mă dăm cu jurul lumii. E tot ce se întâmplă. I-am dat într-un am dat 78, într-un 42, într-un 30. Uite unde se uită omul. Și... S-au dat ore la ugul. Zi-mi schimb. Asta. Zi o armă. Ia-ți mă pe AWP. Sau pe AK, că și AK-ul joci mult. Da, dar pe acolo nu cred că am să-mi iau. Ba da, stai să mă gândesc. Îți iei... Cel mai ieftin speed driver e 1 euro. Îți iei Redline pe AK. Sper că ai bani de el. Mai am eu. Ce? Ești plăți. Să-mi bani. N-ai bani de... Păi nu e... Redline nu e ieftin. Dar nu știu dacă mai pune într-un euro. Stai că tu ai 0,24. Am gândit că ai mai mult un pic. Bă, n-a fost niciodată atât de ieftin. Știu. A fost cel puțin vreo 10 euro. Redline nu e, zice. Sau Uncharted chiar. Hai, te-am dat o sumă pe... Eu am dat 2 head-uri. Uncharted poți să-ți iei. Am dat un molotov de... Lasă-te dorit. Ai ieșit în molotovul tău și mi-a dat mie. Da? Da. Uncharted e 66. Decenți. Deci ceva, da. Dar e fain, mie-mi place Uncharted-ul. Chiar dacă e ieftin, e așa drăguț, are textura aia faină, zici că e 3D. Uite-l bă cum trage din mea și-mi dă head. Ăla a tras din mea și mi-a dat head, vezi că... Eu să nu te duci pe el. Lasă-l să vină. Ia, al tău unde e? Lasă-l că intră al tău, trage un pic de timp. Gata. Mai e unul. Intră, că nu mai e. Vezi că l-ai pe mid. E Pe main, pe ăla, main hall. pe ăsta. Da. Este foarte mișto, bă. Ăsta vezi, bă. Nu aveți luat de
Da, tot noi avem. Și ce ai putea să zici? Că nu joacă. Nici. Ce ai zis așa? Că nu, să-i zici că nu joacă la noi în echipă. Da. Și să vezi să șolți. Vezi că nu e ăla, mai e unul. Dă-te. Mai bănic. Hai, bă, și deci i-am dat, Uite unde stăm, mă. i-am dat flash și s-a ferit, fraierul. Și l-am auzit. Ce e ăsta? La ce poți să uit? La... Bloc. Mamă, bă, dar ne bat ăștia. Adică nu știu, nu ne bat chiar așa de rău, dar... Ești în ăla? Păi veam, deci mai facem și noi chiluri. Da, păi dacă dau mai... Ești... Asta e prost? S-a stat o oră până a urcat. Mă pis pe... Ei. Ia să tragi prea sus. Mamă, ce aici. Eu o să fie doi, cred, cu APP-ul. Cu tine ne-ai avut să-mi toți fix să ne ieșim cu el. Oh, îl văzui, bă. Unde stă, frate, e negru ca scaunele alea și nici nu-l vezi. Mă, nu am ce schimbă să-mi iau. Ești nici atât. Fă USP sau... Nu că stai că te joci cu USP. Dacă ți-ai alt schimb pe 2000, se duce stat dracu, nu? Da. Tu în SMG... Asta e că ai bani, ai pe SMG-uri. Da, chiar n-ai. Sau unul. MP9... Da. Nu am pe MP9, eu la Bionic. Da, La Verzui. da. Pe MP7 am două. Deci am câștigat noi... Stai, că n-am câștigat noi. N-am câștigat. Că n-am câștigat noi. Nu, cred că poți. Deci că a început. Poate mai facem și noi ceva la Tero. Hai să încercați. Să greu mai așa. Ba, ăla al meu stă și sparge toate geamurile, n-ai ce. Pișo pe urmă. Unde mă stat eu? Mamă, unde e? Nu se bei, bă. Nu neapărat ție. Dragul general. Mergi, mă, ce te uzați. Haide. Hai că am făcut un kill.
Nu îi răspunde, lasă să se enerveze. Și-a scris și futul. Na, asta trebuie să-i zic. Îl conectez. Mai că mi-a hit. L-a omorât. Oh. Ce este, mă? Piso, ce? Nu știu, e prost. Ce m-a fraierit dicoiul ăla. Crezui că e cineva la... Pisorul cos. Ce înseamnă? E că vreau să scrie Pishon cos. Sau ceva. Serioase. Ce probleme am, mă, eu serioase? Am scris 3 cuvinte, bine, mai multe poate, dar... Eu nici nu mai am gură cu el, doar am zis frumos. Ah, bine. Ai că mă pișo pe el. Cu ce glumeam pe stradă, mă? Da. 3 oameni versus 1. Bă, ăla e prostră. Ăla e prostră, îl bag în Gorceanu. Bine, deci eu auzeam radio, dar e jocul genial. Vezi? Ah, Da, să vadă că n-auzi. Da, la ataci de pescat. Să pescatul sunt de aia. E genial, nu treabă ei. Mă, de ce schimb? Am de la roșu. ce? Bunițică de aia roșie la... Dar cum ține play și-l ține așa pe mână? Zici că eu de ăla din față, că trebuie să-i... Și tot am dat undeva tot... Vezi lucruri sunt miștoule. Pe lângă că n-am bani pe n-am glanțe puse, nu mai și trag cu el să dărâm alea. Da, vezi cine glanțe. Crede-mă. Aaaa! L-am bătut la poponeață.
de vreau să zic, cum se învârțe o chitele în cap, știi? Și îl făceai și prost subțire, dar prost nu-și dădea seama. Aha, ce vezi, bă. Vezi, e loc. Da, mă dusei pe el, dădui 4 damage. Hai că mă pișo pe tine, mă. Mai are 2 viață. Tu ești merge, tu ești. Fugi, nea mea. Fugi acolo. E prost. Nu te mai știi proștii? Prostul? Ce? Ce ai scris? Și... Ai, mi-a dat 2 hit-uri, nu știu care e, mi-a dat 2 hit. Zi. Na, și ăla fuge și dă cu scout. Și tot de nu și zice el sau... What? Am dus. Divaș? Hai, bă, ce mă bate ăla. Care? Ăsta mă trop, mai rău mă bate ăsta. Nu mai e capul îmi dă. Păi... Îți le ia cauz. El te face pe tine, bă. Bine, nici nu joc cum jucam meciul trecut, dar... Ai, mă, de parcă eu joc. A, meciul trecut ai avut să... Ai, ești prost. Sunt prost. Tu ai avut 30 de kill-uri și ceva. 30 și... Nu știu câte. Da. Dacă ne-am tryhard... Da, pleacă din școală. Bă, cât de prost am tras. Mi-am dat 69-2. Mă bucur că am omorât pe sultanul ăla, că l-am enervat.
Mă în Vezi bază. că dau el. Mai ce ciudat au pus asta tremată când îl văd aici. A, ăla care mă bate pe mine e rus. What? Ai, bă. De ce? A intrat înapoi, ok. Mai că mă bat din 3 părți oameni. Hai, bă. Alea joacă bine. Nu vrei, nu, mai bine că l-are hack. Sau așa. Știu că ai ieșit Free Fire pe mine cu scout-ul. Mă duc pe 90 trași pe ei, hai și tu, poate vine sultanul ăla. Unde e față? Da, pe aici. Prin colo, nu pe mid. Dacă m-ar mai bloca ăștia. Doar ru. Hai înapoi. Așa. Vezi că-ți veni în spate, am dat 76. Ce nu văd? Ăla al tău ține o statice în bază la noi. A, vezi că l-a auzit. E în bază, la ostaticul ăla de acolo. Încolțit. Ce nu mai îmi Nu știu cum să joacă pe spate. Ești singur și aia doi, da, sunt amândoi. Vezi că-ți vine. Aia să nu-și prezi. Vezi că vine pe ei. Da. Este înțeleg să vrei să creadă că s-a atent la ăla și să-mi dea rush plus. Ora joacă prea bine, ora are hack. Cred că de hack. Nu știu de ce, dar mi-a dat. L-am omorât pe fraier, dar m-am omorât altul. De ce nu e? E aia că la geamuri. A, vezi că-ți vine prin afară. Dreapta, stânga. Știu, l-auzeam, dar l-ajutam. Schimba arma, ia AK-ul ăla de jos. Așa mă, elite build, bă, eu am curcat elite build-ul cu redline. Elite build vreau să zic atunci, nu redline. Cred că nebuniști, cred că nu e scump. Mhm.
A rămas seara la care ne dă one tap-ul. Doamne, piști, n-am fost de lucrat. N-am mățit mai serios, adică mi-a zis că eu nu l-am atins. Și a dat unde era ținta. Nu să mai faci șmechiruri. Mm? Faci șmechiruri. Păi eu fac așa, că am câte un kill pe rundă. Mai mult, Da, nu te se... faci. Mai mult nu pot. Și nici nu prea întâlnesc. Știi, nu știu, vin numai pe la tine. Bine, mai vin și pe la mine, dar mă moară. Că vin câte doi și mai greu. N-are. Bă, oleu, cât sunt aici. Mai, că l-ai prost rău tot. Vezi că unul e low. Nu, asta e low, că am luat asist. Nu, mai e unul low. Bă, what? Spate. Păi da, era unul la geam, îl văzui. Sau ăla muri. Că îl văzui la geam. Nu știu. Că... Dacă știam că ăla era măr, mă mai uitam, da. Nu am văzut ce au. Ăsta. Da, green, da. Mai repede. Bă, stai când o să mai duc pe aici. Tab și... Tab. Inventory. Are prost rău, nu? E frustrat, nu că prost. Și oftirea că îl omorâm și